Cele ce urmează, dragilor, o să vă învăț să vă pregătiți acasă niște crutoane. Niște crutoane aromatizate, pe care le puteți servi, să spunem, la o ciorbiță cremă sau la o fasole bătută sau la orice fel de salată. Sau pur și simplu le mâncați așa, ca atare, ca pe o gustare. În loc să mâncăm chipsuri sau pufuleți sau alte chestii, putem să mâncăm niște crutoane de astea făcute de noi în casă, unde știm că am folosit numai chestii curate. Bine? Uite, eu o să folosesc și pâine albă și neagră, așa încât vă încurajez să folosiți pâinea care vă rămâne. O să facem așa cu bulețe. Uite așa, cam de mărime asta trebuie să fie. Pentru că ele, după ce le vom condimenta, vor să trebuiască să stea la cuptor o perioadă și asta e o mărime așa potrivită, cum le fac eu acum. Uite, cam așa trebuie să fie. Uite așa. Mărimea asta, bine? Cam așa. Uite așa. Asta e mărimea. Chiar cam așa. Și puteți face o pâine întreagă. Sau, uite, eu o să fac acum o jumătate de pâine albă și o jumătate de pâine neagră. Ați văzut că asta neagră se taie mai ușor puțin. Nu prea te chinui așa. Ok. Pâinica o întindem rapid în tavă. În urmă, atenție că o să facem un dressing cu care condimentăm crotoanele astea, că asta e tot farmecul. O jumătate de cană de apă punem. Cred că e cam. Ulei de măsline. Sare. Vedem, dacă mai e nevoie, mai adăugăm puțin apă. Piper. Folosim usturoi granulat. Deci, la rețeta asta, usturoi granulat folosim. Nu facem noi, nu curățăm noi usturoi. Cam atât. Și neapărat busuioc. La fel. Aici nu e de folosit usturoi, busuioc proaspăt. Uite, am făcut așa un amestec din condimentele astea. Pe urmă le amestecăm bine, bine. Așa, cu o linguriță frumoasă, avem grijă să... Uite așa, să ne asigurăm că avem condiment peste tot. Amestecul ăsta. Punem la cuptor. Eu am setat aici la pizza. Și acum așteptăm să se coacă, atâta tot. Prieteni, crotoanele noastre sunt gata. Cuptorul m-a anunțat că ar fi gata și după cum arată și el din la ceva. Ia uitați ce bine arată.
pur și simplu cu mâna, le scoatem într-un castron. Dacă vor, puteți folosi un creștișor sau un alt instrument din asta de bucătărie. Deci acum vă puteți așeza în fața televizorului și vă garantez că dacă sunteți amatori de snack-uri din astea, cum ar fi, să spunem, chipsurile sau popcorn sau covrigei, dacă mâncați odată din astea făcute așa cum le-am făcut eu, niciodată nu veți mai cumpăra nimic dintre astea. O să vă faceți timp să vă faceți singur acasă. Ca să nu mai vorbesc cum merg astea la o supă cremă sau la fasole bătută sau la salată de vinete sau la o salată din asta de post, de toate. Minunat!